La sfârșitul săptămânii trecute, pe 21 martie, la Centrul Cultural al Ministerului Afacerilor Interne, a avut loc lansarea cărții și premiera filmului Martirii Poliției Române. Autor, comisar șef dr. Florin Șinca. Domnia sa a acceptat să ne ofere în această dimineață la Universul Credinței mai multe detalii despre această lucrare, dar și despre filmul semnat de regizorul Andrei Nicolae Teodorescu. Bună dimineața, domnule comisar șef! Vă mulțumim pentru că sunteți alături de noi. Am aflat multe lucruri despre dumneavoastră de-a lungul timpului. Ați fost un colaborator al emisiunii noastre. Vă mulțumim pentru că sunteți alături de noi. Bună dimineața dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Sunt onorat să mă aflu în studiourile TVR. Domnule comisar șef, au trecut 2 decenii, mai bine de 2 decenii de la prăbușirea regimului comunist. Am aflat în acești ani despre martirii clasei politice, martirii bisericii, martirii intelectualității. De ce a fost nevoie de atâția ani pentru a afla lucruri despre martirii poliției române? Da, este vorba de un sfert de veac. Pe de o parte, aș spune, domnule Dochia, că nu au existat surse documentare, așadar arhivele naționale ale României și arhivele CNSAS-ului oferă acum material de primă mână pentru orice cercetător dornic de o asemenea operă. Pe de altă parte, a existat ignoranță și nu există dorința de a se spune lucrurilor pe nume. Academicianul Florin Constantiniu ne-a învățat să fim patrioți în limitele adevărului și asta încerc prin cartea de față. Aș vrea acum să vă invit pe dumneavoastră, dar și pe telespectatori să urmărească câteva imagini pe care Stella Dincă, colega mea, le-a surprins la evenimentul de lansare a cărții și al filmului. Revenim și aflăm mai multe despre această lucrare de la dumneavoastră. Să urmărim reportajul, doamnelor, domnilor. Este o carte mărturisitoare care va zgâlți puțin din temelii ocultarea adevărului, minciuna în care am stat și stăm. Este un act de onoare și de demnitate românească. E un act care nu reabilitează miliția românească, că n-ai ce să reabilitezi din aia, că au fost instrumente criminale, ci este actul care așează în mod firesc demnitatea poliției române. Este vorba de o categorie puțin cunoscută de public și cred că a făcut un serviciu. Nu numai specialiștilor, dar publicului larg, punându-i în față și o fațetă, în general, cu totul de cunoscută a forțelor de ordine, ca să spunem așa, dar mai ales a oamenilor care slujesc ordinea și care pot ajunge în momente teribil de complicate și devine din slujitorii ordinii în victime. Poporul român astăzi are nevoie de poliție și poliția nu se poate reface decât din aceste acte de demnitate și de adevăr istoric. Lucrarea domnului Șinca e un act întâi de igienizare sufletească și istorică și în același timp o mărturisire creștină. Mărturisirea este un act de sănătate. Deci este un act de însănătoșire. Mai știm și noi ce istorie am avut și ce oameni am avut în spate. Sub uniforma polițiștilor români stau ascunse inimi de martiri. Unii dintre ei au fost ctitori de mănăstiri și de biserici, ofițeri cu grad foarte înalt în poliția română în perioada interbelică. Unii după ieșirea din închisoare, după experiența terifiantă trăită acolo, au devenit oameni foarte apropiați bisericii. Pe unii întâlnim într-o solidaritate extraordinară cu monahi sau cu preoți, cu care împreună contribuie la conservarea demnității românești și ortodoxe în același timp și chiar până la forme de rezistență efectivă în fața comunismului ateist. De aceea, sigur că ei sunt importanți și din această perspectivă a bisericii.
că va fi o carte seism. Important este ca tinerii polițiști să pună mâna pe această carte, să o citească, generalii de poliție, cei care lucrează în Ministerul de Interne, să vadă un trecut extraordinar. În ultima instanță, ce a făcut Poliția Română, Doamne? Neapărat de infracționalitate și de bolșevism. Evenimentul de azi este extrem de important pentru că arată sau pune la inima tinerilor generații de polițiști caractere extrem de puternice care au strălucit prin demnitate și prin sacrificiu. Volumul este muncit cu multă trudă, bogat documentat și comisarul Cinca merită toate felicitările pentru realizarea sa. Doamnelor, domnilor, din nou în direct la Universul Credinței cu domnul comisar șef Florin Șinca. Domnule comisar, o nouă carte este a 15-a. Aș vrea să ne spuneți despre activitatea noastră câteva dintre cărțile pe care le-ați publicat până acum. Da, cu mare drag. Am publicat cărți numai în domeniul satului, familiei mele, lăcașurilor monahale și poliției. Aș îndrăzni să spun cu riscul de a supăra monahii și monahiile de la Râmeț, Crazna, Brebu și Polovraci, că aceasta este totuși cea mai importantă carte a mea în care înfățișez martirajul înaintașilor mei într-o profesie. Ce a stat la baza acestei cărți despre martirii Poliției Române? Evident, au stat documente absolut necercetate, aflate la Arhivele Naționale și la CNSAS. Foarte puține cărți memorialistice s-au scris și acestea în tiraje destul de mici. Și au mai stat mărturiile urmașilor, am descoperit, fii și nepoții ai foștilor polițiști. Aș vrea să vă întreb cum a fost primită această carte. Am văzut reportajul realizat de colega mea, Estela Dincă, cum a fost primită cartea de superiorii dumneavoastră. Da, colegii și superiorii din Inspectoratul General al Poliției au privit-o cu admirație și ca pe un mare eveniment și au participat. Din nefericire, de la Ministerul Afacerilor Interne nu a participat nimeni. A fost privită foarte bine de către urmașii acelor polițiști, de către foștii deținuți politici care au fost prezenți la această manifestare, de către maestru Dan Puri, care a și prefațat cartea, inventatorul Mircea Tudor și principele Șerban Dimitrie Sturza și, desigur, a fost privită bine de către un istoric de anvergură, academicianul Dan Berindei. O lucrare extrem de amănânțită, extrem de bine pusă la punct, o muncă uriașă. Câți martiri ați reușit să descoperiți în acest timp și ați reușit să se aduceți în fața cititorilor? Da. După bietele mele putere, atât cât m-a ajutat Dumnezeu, am reușit să găsesc peste 180 de morți sau asasinați în anchete și în temnițele comuniste. Sunt desigur mult mai mulți, pentru că eu n-am lucrat decât un an de zile la această carte și sunt peste 4.000 de polițiști care au fost cercetați, arestați